Spune-mi dacă simți ceva, vreo emoție, vreo stare deosebită, vreo informație, vreo culoare, ce percepi tu acum că ești relaxată total, Liliana? Am percep doar o stare de bine. Bine, hai să vedem, Amalia, că auto-identificul. Conectează pe Liliana și spune-ne cum o percepi. Am găsit-o într-o sală, dar nu pot să-mi dau seama ce fel de sală e asta. Cert e că de jur împrejurul nostru pe pereți parcă ar fi într-o sală de cinematograf, par a fi oglinzi pe pereții ăștia. Nu mai degrabă oglinzi, mai degrabă televizoare, monitoare din astea foarte mari. Pe un monitor mi arată pe ea cum cineva îi bagă o bardă așa în spatele capului, de la vârful capului așa până între umeri, așa o bardă, e un fige acolo. Și în dreapta noastră, pe televizor, e ca și când percep niște căruțe cu cai care fug, pline cu oameni, parcă ar face un fel de întrecere, ceva genul, dar sunt foarte multe căruțe. O percep pe ea, mi-o arată adolescentă, cum parcă scapă un pepene, un dovleac așa pe câmpul ăsta unde alergă căruțele și pică jos și trec foarte multe căruțe peste șoldurile și peste picioarele ei. Aleargă. Parcă o frânge în două la un moment dat, știi? De multe căruțe ce trec peste ea. Și eu cu ea suntem în mijloc. Observați scena din interior, nu? Da, mi s-a arătat pe televizoare. De fapt, ea mi-a arătat pe televizoarele astea. Să-ți spună cu câte vieți în urmă s-a întâmplat scena asta. Nu contează chestia asta pentru ea. Nu-mi dă e detalii. Veche, e nouă, e de când? Este o experiență care s-a activat memoria, îmi spune. Oh, da, important asta este așa. Și vrea să o elimine, da? Vrea să o elimine pentru că este pregătit corpul fizic să o elimine și totodată îmi spune că ăsta este blocajul la cap și la șolduri, dar cum să spun, la cap ăsta este blocajul, e chestia care blochează vasul guvernator, vasul principal de tur-retur al energiei proprii. Dacă are și emoții, resentimente vis-a-vis de această întâmplare. Nu are resentimente pentru că mi-arată în momentul când i s-a băgat barda aia în creier, e ca și când ea, cum îi spune? I-a amorțit, i-a anihilat toate simțurile? Corect, ea, cum îi spune, îmi arată cum i-a întrerupt i-a blocat. Și n-a mai simțit, ea a murit practic de hemoragie, neștiind practic ce se întâmplă cu ea atunci. Sunt amprentate și ceva persoane, energia unor persoane din acel moment, din acel eveniment, are înregistrat în câmpurile ei anumite persoane implicate, așa în mod inconștient, dacă și-a atras ceva. Nu mi-arată nimic când spui chestia asta. Ok. Deci este vorba doar de acest program, înțeleg, nu are implicații nici alte persoane. A fost persoană implicată, ne referim acum la partea cu capul, a fost persoană implicată, dar n-a văzut-o. Nevăzând-o, nu poate să o recunoască. Nu și-o amintește. Pentru ea important este trauma, să eliberăm vasul guvernator ca energia, ca ciclul energetic să continue. N-a observat-o, dar a atras-o cumva în câmpurile ei, în experiențele următoare, începând din acea viață? Persoana care i-a aruncat barda respectivă? Nu ți arată. Ok. Mai vedem mai încolo. Deocamdată hai să scoatem programul atunci. Unde este situat? Liliana, tu ce percepi? Simți pe undeva o greutate,
mișcare, o ceva? În plex, în Plexul solar? În în piept? plexul solar, da. Mhm. Hai să scoți tu ce ai acolo, Liliana, deocamdată, înainte să ne spună Amalia mai multe amănunte. Te rog să scoți tu această stare pe care o ai, această senzație, și când număr eu până la 3, tu dai comandă corpului tău să o elimine în afara ta, să o scoată în față. În primul rând vreau să o vezi, să te străduiești să percepi și tu. Iată, ești la a doua sesiune și deja ai spus, ai stări de bine și ai anumite senzații, percepții, și vreau să ne spui ce percepi tu când o scoți în față, această formă, ce culoare are, ce formă. 1, 2, 3, acum scoate-o în afara ta. Un gri deschis. Mhm. Un E gri mare, e perfect, mică? ca o minge. Ce conține? nod. Atinge-o și cere-i să descopere toată informația și îți vine ca și cum ai ști, Liliana. Sau să citești pe ea, sau orice formă. Ce informație conține? Nu-mi dau seama. Ăsta este blocajul. Ăsta e blocajul. Ăsta este blocajul, da. Acumulat Iar ea acolo. simt în ceafă, între cap și ceafă, iar ea simte în plexul solar, pentru că pe acolo se încarcă cu energie și e ca și când plexul solar i-a tras blocajul respectiv, să-l respingă, să-l scoată în afară, și acum urmează reîncărcarea. În mod normal va simți o presiune în zona cefei. Bun, o scoatem acum? Ce să Amalia? scoatem? Blocajul. Ea l-a scos sau? L-a scos? Și-a Este deblocat doar mingea centrul. respectivă. Ok. Pe acolo l-a scos, prin L-a plexul scos. solar l-a tras. Așa, el a împins afară. Așa. Bun, acum poate să-l dizolve dacă nu l-a dizolvat. Da? Să-l transforme în ce dorește ea. În acceptare, în În bucurie. bucurie, da? În armonie, în bucurie. În tot ce-ți dorești, tu transformi acum, Liliana. Pentru totdeauna ai renunțat la el, l-ai transformat, te-ai eliberat și mergem mai departe, Amalia, să vedem dacă îți mai arată ceva. Nu mai arată nimic, asta mi-arată și discrepanța, despărțitura dintre lobii creierului, Așa. necomunicarea între lobii creierului. Asta era cauza? Era întrerupt Da. circuitul energetic. Corect. Circuitul energetic și centrii aceia care permit comunicarea între cele două. Centrul comunicării. La ea e, cum să spun, în momentul ăsta, la cum îmi arată partea subliminală, la ea e ori albă, ori neagră. Nu e Nu cale de acceptă mijloc. calea de mijloc. Bun. Dar nu o acceptă pentru că, datorită blocajului ăstuia, nu putea să accepte. Da, nu putea. Păi să-i curățăm toate undele de formă, toate programele de acolo, Amalia, toate amprentele rămase, orice mai apare, dai comandă, Liliana, să scoți din câmpul mental absolut orice piedică, blocaj rămas acolo din toate timpurile și spațiile, orice ar fi, de oriunde, oricând. Îi scoate de la buric în sus, inclusiv cu zona respectivă, îi scoate discrepanța, îi scoate separarea, îi scoate complezența, îi scoate separabilitatea, responsabilitatea, îi scoate demonstrația, ambiguitatea, aș zice asuprirea la cum o văd aici, dar e mai mult o undă de formă ruginie. O scoată, să o scoată, orice ar fi să o scoată, de sacrificiu, de responsabilitate, ai zis, a scos-o, de frică, de vinovăție, de... Rezistența la schimbare și frica de necunoscut eu mai scoate de la omoplați în sus, pe zona respectivă. Grija excesivă față de alții?
Nu, asta nu o scoate. Îmi spune spiritul ei că s-a încadrat la responsabilitate. Bun. Atașament. Poate și asta s-a încadrat. Nu, Nu. asta îi le scoate de la brâu în jos. Noi acum lucrăm de la brâu în sus, ok. spune spiritul ei. Bun, Și a ales să o fac așa. da, am împărțit-o în două ca să fie mult mai simplu și acum îi trage linie. Da, era nevoie de multă atenție acolo la emisfere. Era nevoie să se refacă comunicarea între ele, pentru că rândul trecut îmi arată cum s-a activat frecvența și cum le-a vindecat și le-a stabilizat pe ele, dar încă nu era pregătită să arate blocajul ăsta. Era prea mult din prima. Da, să înțelegem din ce cauză nu se elimină chiar toate blocajele din interior. Nu ai cum să elimini absolut toate blocajele dintr-o dată, pentru da. că Nu e pregătit corpul. Corect, corpul nu este pregătit și îmi spune spiritul ei, zice, nu ați remarcat că la un moment dat, dacă stați cu atenția foarte mult pe voi, prin a scoate foarte multe traume sau a conștientiza foarte multe traume, ori încep să transpiri, ori încep să te încordezi, ori încep să tremuri, pentru că corpul îți spune ceva de genul, prin simptomele care le arată, îți spune ceva de genul ușor, stop, oprește-te, e suficient. Ori te enervezi și vrei să faci altceva când mai ai răbdare să stai. Nu mai ai stare, cum zicem. Corect. Bun. Deci s-a realizat echilibrul emisferelor cerebrale, da? O să-i se mai activeze o frecvență acum de comuniune și integrare totală. Bun. Așteptăm să se lucreze. Nu eu va activa acum la împământare, la conexiunea cu sursa și cu pământul eu va activa, adică ceva de genul, frecvența va fi ultima. Bun, mai are o întrebare. Câte catene sau straturi de ADN am active, zice? În energetic văd 5 catene că mi-arată. 5 catene cu 7 subcatene principale în energetic. Și mi-arată cu degetul spiritul și spune exact așa. În energetic. Adică până când se vor răsfrânge asupra fizicului durează. Mi-arată așa ca o undă cum pleacă din energetic către fizic. Da, pentru că orice schimbare începe întâi prin câmpul energetic, prin aspectul energetic până se materializează. Așa, hai să mergem mai departe cu scanarea și în partea cealaltă a corpului, din jumătatea de jos, să vedem ce mai are de scos și de acolo, că toți suntem aici. Zdrobire. Aici foarte multă zdrobire. Aici foarte multă separare de stabilitate. Aici foarte multă îndoctrinare îmi scoate. Îmi scoate îndoctrinarea asta de undeva din adânc. Așa o aduce la suprafață. Super. Scoate tot ce mai are, tot, absolut tot, de oricât de vechi ar fi, oricât de ascuns. Rușine mai scoate de aici, tot așa, de undeva din interior adânc. Foarte multă durere, foarte multă usturime, foarte multă sufocare, dar tot așa, asta mă surprinde, le scoate foarte adânc. Și percep că de unde le scoate, parcă, cum să spun, în momentul când o scoate, parcă în spate osul, firele astea de nisip parcă ai te încui, știi? Ai văzut când te încuiești, rămâne așa fin. Se reorganizează, se reașează într-o o nouă formă. Capătă o nouă creație? Nu neapărat creație. Se uniformizează? Se uniformizează osul, bine zis. Lucrează la nivelul osului. Da,
și îmi spune spiritul ei, astea erau în micro, în interiorul oaselor lor, adică ceva genul, mi-arată ca și când le scoate din măduva șoldurilor, știi? Și îmi spune, scoțând în micro, rezolvăm macro, știi? Că scoate din micro și după aceea nefi, lăsând gol acolo în urma undei de formă, osul se reface instant. Deci acolo se pierdeau. Faptul că ea are osteoporoză, calciu cam era pierdut, Era întreținută unda de formă. ca să întrețină, dar nu știam cum să formulez, ca să întrețină unda de formă. Da. Super bine, Amalia. Da. Vezi dacă are Amalia nerăbdare de scos. Asupritate, astea mi le scoate mai de sus. Asupritate, nerăbdare, atașament, grijă excesivă, tensiune, oboseală, stres traumatic, frica de a merge, frica de a depune efort și nevoia de control le scoate mai de la suprafață. Mai are de scos și rezistența la schimbare sau nu mai are? Ea scoate tot din micro pe asta. Bun. Să speră că acum are capacitatea de a absorbi calciu și vitamine și minerale de care are nevoie. Îmi arată bifă verde când ai spus lucrul ăsta. Mai are nevoie de Fosavans. Da. Pastile este foarte pentru compatibil. 93% mi-arată compatibilitate cu acest tratament și 100% și cu colagenul. Și de la doTERRA mai are niște pastile pe care nu mi le-am notat. Dacă sunt... În momentul când ai spus doTERRA, mi le-a comasat mi le-a împreunat cu cu primele care mi le-ai spus. Corect. Ok, deci același lucru, înțeleg? Sau la fel de benefice pentru ea? La fel de benefice pentru ea. Nu același lucru îmi spune, dar la fel de benefice pentru ea. Perfect. Așa. Hai să vedem și ce niște siliciu i-ar trebui. Este puțin demineralizată la oase în sistemul osos. Da. Părul de ce-i cădea? Alopecie, zice. Grija pentru alții. Dar totodată, după ce îmi spune grija pentru alții, m-a transpus așa mai departe cu vederea, deconectare de la propriile scopuri și vise. Era influența loviturii. Mai departe mă duce la frica de a primi informații și tot așa, mai departe frica de a primi informații și de a le pune în practică. E ceva de genul, parcă la cum am înțeles eu, parcă n-ar avea încredere în propria intuiție. Era influența loviturii la cap? Avea un mic procent, mi-arată. Da, foarte bine. Hai să vedem dacă mai are ceva blocaje pe corp, ceva de eliminat, ceva de înțeles. Niște paraziți astrali îi scoate din intestinul gros. Îi mai scoate nerăbdare din ficat. Îi mai scoate niște energie stagnantă dintre degete, ruginii așa. Asta sigur îi provoca mâncărimi între degete, așa, pe aici.
Mi-arată puțin centri energetici după umeri. Trebuie să le refacem culoarea și mărimea. Puțin de reglaj la chakra gâtului. Câteodată vorbește mai mult decât trebuie, fără să conecteze emoțional, îmi spune. Câteodată stă forțat în inimă și aici e puțin de reglaj la centrul inimii, în sensul că e puțin mai activat decât ar trebui și ar fi necesar pentru ea. Foarte multă energie stagnantă în zona sacrală, da. E ca și când nu a dat drumul la energie, parcă s-a inhibat, s-a comprimat, lipsă de plăcere, îmi spune spiritul ei. Iar chakra rădăcină o percep puțin comprimată, puțin turtită, să zic așa. Bun, îi dăm comandă să-și echilibreze centrii energetici toți, culoare, mărime, viteză de rotație, pentru a funcționa perfect și a o aproviziona cu energie suficientă și de frecvența corespunzătoare de care ea are nevoie la acest moment și în continuare. Tot circuitul energetic, din cap până în picioare, apoi să te uiți la... O altă chestie care mi-a atras atenția acum în timp ce făcea echilibrarea, am perceput, face respirații greșite. Pentru că i-am perceput în timp ce respira, i-am perceput fluctuație la chakra coroană, știi? Dar cum să spun, chakra coroană fluctua în sens invers respirației ei, ceea ce mi s-a părut puțin dubios. Și mi-a arătat spiritul ei că ea nu stă cu atenția pe peste tot, ea stă cu atenția doar în inimă, doar în simțire, și ignoră chakra principală. Principale spune că sunt toate, doar că în timpul respirației primul lucru pe care îți duce atenția sunt centrii din tălpi și centrul coroanei. Ele trebuie să aprovizionate primele, da. Corect. Prioritar. Adică nu. Corect, ca să poți să facilitezi intratul și ieșitul energiei într-un mod optim pentru tine. Trebuie să-ți tratezi toți centrii energetici cu blândețe și cu răbdare. Da, pentru că nu putea, că avea circuitul ăla oprit și... Da. Foarte bine, acum s-a rezolvat, a înțeles și o să poată face respirația corectă. Vezi dacă mai e ceva care ți atrage atenția. Nu mi-arată nimic. Bine, hai să te uiți la liniile de potențial de sferință, să mai curățăm o dată liniile, în timp ce ea își creează și își proiectează pe această linie a prezentului și viitorului tot ceea ce are nevoie, tot ceea ce își dorește, tot ceea ce prezintă interes pentru ea în experiența de la acest moment. Menagerie și așteptare își crease două. Nu e nevoie să aștepte, pentru că oricum se produce trecerea, așa că ea trebuie doar să intre în acceptare, să-ți propui Liliana, să intri în acceptare totală pentru a decurge totul normal și firesc, așa, în funcție de energia în care tu te afli, nimic forțat, totul normal, în ritmul în care corpul tău poate, acceptă, fără suferință. Așa.
Deconectare de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, să vedem dacă e nevoie. Că asta mereu trebuie făcută oricum. Da, este nevoie. Da, Inclusiv de la entități și câmpurile lor. bine. Pentru că, na, are în jur persoane și inevitabil se produce impactul cu ele. Da. Și să vedem, să ne uităm pe cordon cu soțul ei, să-i curățăm cordonul acum. Să vedem Este ce curățat cordonul, nu are niciun cordon Nu negru. nu s-a încărcat? Nu s-a mai reîncărcat? Nu, nu-l percep încărcat. Ea spune că în continuare are nemulțumiri la adresa lui. Bineînțeles, dar nemulțumirile de fapt sunt la adresa ei, spune spiritul ei. Și Are erau... așteptări. Își creează așteptări, vrea ca ceilalți să-i citească gândurile, vrea ca ceilalți să se comporte așa cum vrea ea. După nevoile ei, da. Cam așa Da, se nu întâmplă. are blândețea să comunice, cum să spun, Într-un mod amiabil? nu. Nu. Prin care să fie înțeleasă, nu? E ceva de genul, mi-arată un cuplu Așa. și mi-arată că ea gândește că bărbatul îi aduce flori, dar bărbatul e total deconectat, e total mental, e total în lumea lui, în materic, în fizicalitate, în absolut tot de fizicalitate. Și mi-arată că frumos ar fi ca soția să-i spună că i-ar plăcea să primească flori de la el. Să știe să se facă auzită, înțeleasă. Adică. Corect, dar pe un ton blând și e ceva de genul comunică-i visele, mi-a spus spiritul. Cu adresare directă. Comunică-i dorințele. Comunică-i dorințele pe un ton frumos. Nu poți să-l forțezi să facă lucrul ăsta, dar poți să-i spui că nu toți sunt medium să-și citească gândurile. Să știe să se facă înțeleasă, adică. Corect. Și onorează-i traumele. Am auzit spiritul meu că i-a transmis. Exact așa i-a spus. I-a pus mâna pe un număr și a spus: onorează-i traumele celui din fața ta. Da, când ajungem la înțelepciune, Unii se vindecă foarte repede, unii captează foarte repede informația, dar unii încă mai iau de învățat. Ceea ce nu conștientizezi tu, îi spune spiritul meu, este că tu, fiind atât de stabilă oarecum vibrațional, frecvențial, tu fără să-ți dai seama și fără să realizezi, îl susții și pe el și nu doar pe el, pe cei din jurul tău. Adică mi-a arătat și vecini și oameni, pe o rază mult mai mare în jurul ei, în jurul ei. Și asta îi spune, chestia asta, zice, este mai mult decât suficient. Dacă tu faci niște afirmații pentru stima ta de sine și le mai transmiți și în conștientul colectiv, de acolo se va revărsa și asupra, mi-arată o rază mult mai mare în spate, știi? Da. Și mi-arată cum informația se captează, intră pe cordonul cu conștientul colectiv la fiecare în cap și chiar dacă nu este pregătit atunci, dar la un moment dat este ca un gând din ăsta care la un moment dat rulează. Știi? Și îl face să-și pună întrebări și îl face să-și pună întrebări. Trebuie doar să ai răbdare cu tine, spune, ca să vezi schimbarea în ceilalți. Schimbarea oricum se petrece. Că nu se petrece în ritmul care vrei tu, pot să înțeleg, dar trebuie să înțelegi și tu lucrul ăsta. Dar se petrece în ritmul în care fiecare este pregătit. Și la fel îi spune, te rog frumos, onorează-i traumele. Da, și asta vine odată cu înțelepciunea, să înțelegem și pe ceilalți că toate comportamentele lor vin din anumite traume. Da. Pe cordon, vreau să te mai uiți la soțul ei, Amalia, în ce măsură acceptă colaborarea cu ea, compatibilitatea în primul rând, colaborarea cu ea, să-i lucreze, să accepte Are să-i lucreze. 76 compatibilitate cu el, dar îmi urcă ușor. Ușor. Percepi, accept
din partea lui să-i se lucreze? Da, Să fie ajutat? da, e deschis. Intervine câteodată nesiguranța, știi, pentru că el se așteaptă cât de cât la schimbări așa Bruște, rapide. instante oarecum, Da. știi? Dar îi percep deschidere, îi percep dorință de reamintire, exact asta mi-a spus. Îmi doresc să-mi amintesc. E ca și când știe că există ceva, îmi doresc să-mi amintesc. Și percep pe partea lui dreaptă ca un zid din ăsta incolor, inodor, insipid, așa, și acolo clar mă duce cu gândul că ar fi puțin barat de anumite entități, dar nu mi le arată, nu le văd. Dar au și ele o influență mare asupra lui. Amaria, uitarea este un program instalat la venirea în Matrix, după cum știm. Nu, este un program din Matrix, nu instalat în Matrix. Din Matrix, Nu, care nu se instalează percep- pe măsură ce venim sau cum? Nu percep nimic. Sau nu e nimic în corpul nostru, zici că este efectiv în Matrix. Da, deci nu percep nimic cum ar fi o undă de formă sau Pe percep care ca și când putem ar să o face- scoatem? Nu? Nu există așa nu. ceva? Percep ok. ca și când ar face parte din aerul pe care îl respirăm. Deci influență externă, ca să zic așa. Din energie. E ca și când suntem acolo în el. Nu știu cum să... Am înțeles, gata, s-a înțeles, Amaria. Credeam că e un program în interiorul nostru. Sau o fi, dar încă Dar nu se putem poate- noi să-l... se nu avem poate acces la el. Se poate combate Mm, în funcție de intensitatea de Dorinței noastre. ardoarea cu care îți dorești Așa, lucrul am ăsta, simțit se și eu. poate combate, adică îl poți separa de tine. Dar oricum spiritul ei spune chestia asta. Și-a pus mâna în cap și a spus exact așa: fizicele voastre nu sunt pregătite să-și amintească totul. Nu puteți, bubuiți, faceți combustie. Nu vă puteți aminti și nu vă puteți reaminti și nu vă puteți imagina durerile prin care ați trecut în celelalte experiențe. Este insuportabil pentru celula voastră. Pentru că durerea cumulată din foarte multe experiențe și nu programul în sine mi le arată, ar produce atâta emoție, atâta deschidere, încât pur și simplu ar afecta, mi-arată ca o balenă care bubuie, știi? Da. Da, dacă m-ar întreba cineva pe mine, eu aș alege să-mi amintesc doar ceea ce am nevoie să-mi amintesc ca să fiu liberă, puternică, să-mi folosesc la maxim calitățile pentru a experimenta libertate, fără să-mi aduc aminte traumele și tot ce m-ar face să bubui. Incorect spune spiritul ei lucrul ăsta, la care spiritul meu a zis tipic Ioana, adică ceva de genul tipic Ioana, și a spus incorect, te identifici cu o persoană în amnezie. Adică? Ce te împiedică în momentul ăsta să fii liberă, să te simți liberă? Nu, vorbeam așa la general. La general, oamenii de când se nasc până când mor, să-și amintească toate puterile lor, nu trebuie să-și amintească traumele, viețile toate, să fie ca un catalog în care să-și înregistreze toate astea, nu. Poate să decât să-și amintească în secunda a 2, să-și amintească, dom'le, tot, uite de unde vii și cine ești, atât și ce poți să faci. Îmi spune exact așa spiritul tău, te-ai gândit vreodată că toți care sunteți aici în Matrixul ăsta, lăsând o parte regresivi, exact așa îmi face, lăsând o parte regresivi, te-ai gândit că toți aveți acele puteri, dar că unii dintre voi sunteți aici tocmai ca să învățați să le folosiți, pentru că majoritatea, inclusiv tu, la tine arată, inclusiv tu le-ai folosit greșit dacă le-ai avea acum? Păi da, dar trebuie să ne amintim și cum să le folosim, nu? Adică cu tot pachetul să vină. Nu, ăsta este interesul jocului, spune probabil că în asta constă jocul, da, am mai vorbit noi despre și nu merge. Regulile jocului, da, astea sunt regulile jocului. Mi-arată o altă chestie, nu merge, de exemplu, să îți activezi la maximum 3 puteri odată.
La fel te-ar destabiliza, întotdeauna vei începe cu una. Da, Amalia, dar eu bănuiesc că în viitor tot se va ajunge la acest nivel, pentru că noi suntem în evoluție continuă și pe măsură ce mai descoperim câte ceva, În vor momentul ajunge ăsta ca râde. copiii să se nască cu amintirea acestor În capacități. momentul ăsta râde și Ce, nu e spune, posibil așa ceva peste 1000 de ani, să zic, pe pământ, dacă va mai supraviețui pământul, și cred că va mai zice că nu supraviețui. ai răbdare să asculți. În momentul ăsta râde și spune, nu, greșit, nu știți voi de asemenea oameni. Nu știți voi de asociațiile care au asemenea oameni. Nu știți voi că acei oameni trăiesc printre voi și vor trăi printre Da, voi. mă, dar eu vreau să Asta- fie toți așa, nu doar anumiți oameni, că așa, na. Am zis și de hipnoză și de asta. Eu vreau ca toți oameni, toți copiii care se nasc, să-și recupereze toate capacitățile, așa încât pe pământ să fie ceea ce noi numim în termenii noștri rai, să ne simțim bine, să fim fericiți, să fim sănătoși cât vrem, să plecăm când vrem, să nu fie Ăsta războaie, este să nu fie modul- boli, să nu fie nimic, să facem și noi din planeta Pământ ceva feric, frumos. Ăsta este modul de identificare, spune spiritul ei. Ăsta este modul cu care te identifici. Zice, și deși ai ignorat de 3 ori că ți s-a spus lucrul ăsta cu identificarea, este foarte important, pentru că identificarea este cum te identifici tu. Te identifici ca o persoană liberă, te identifici ca o persoană cu puteri în curs de activare, tu crezi că în jurul tău sunt persoane care sunt activate din toate punctele de vedere ale puterilor, mi-arată cerești, dar hai să le traduc eu în paranormale. Identificarea face totul. Te identifici când lucrezi cu o traumă pe copilul sau pe adolescenta sau pe femeia care a suferit trauma respectivă, încă te identifici cu ea, acolo ești. Aia ți se întâmplă, aia atragi în realitatea ta. Te identifici acum cu persoana care a supraviețuit traumei respective și acum te simți liberă, liberă ești. Identificarea este cheia. Este un cuvânt destul de comun care de fapt face totul și tot mi-arată o cheie care se sucește, uite așa. Dar identificare scrie pe ea. Da, mă, regulile jocului. Eu vreau na, varianta mea era ca de la început să fim liberi și să ne simțim așa cum ai zis tu acum, încă de la naștere. Să ne identificăm cu libertatea, cu puterea, cu... Nu ăsta e scopul. Asta zic, Pentru asta face suntem parte aici. din... Este o planetă în care s-a creat un joc și în care ăsta este, nu putem noi să schimbăm acum. Bun, eu spuneam ce mi-ar fi plăcut mie și Este foarte un multor matrix. oameni, pentru că sunt foarte mulți oameni frustrați, furioși din acest motiv, că nu își mai amintesc cine sunt, ce putere au, nu se simt liberi, nu se simt puternici, capabili să iubească, să fie stabili, să-și creeze realitatea singuri. Sunt foarte multe persoane care sunt nemulțumite din cauza asta. Asta vreau să scot în evidență. Bun, hai că e mult de discutat, dar oricum, astea sunt regulile jocului, n-avem ce face deocamdată, până mai ne crește capacitatea creierului de a percepe, de a înțelege realitatea în care trăim. Hai să vedem ce mai are. Vrea să știe un eveniment din viața ei ce s-a întâmplat, Liliana, când a pornit mașina singură, Glitch în Matrix îmi arată. în curte fiind toți în fața lor, deși era în deal, mașina lor a pornit după câteva minute singură. Ce e aia? Glitch în Matrix. Spune pe limbajul nostru. Păi așa mi s-a spus, că nici eu nu cunosc cuvântul ăsta. Cum se numește? Glitch în Matrix. Glitch. Și dacă întrebi ce este, ce reprezintă? Eroare. Erorile din Matrix? Da, sunt anumite erori în Matrix care se pot întâmpla. Dar plus de asta zice că spiritul meu spune că aici pot fi mai multe cauze, inclusiv obiectele păstrează memoria amprentată, inclusiv obiectele au spirite care pot acționa individual. Da, nu există cuvântul ăsta pe Google. Am verificat că nu-l cunoșteam și n-am auzit de el. Așa, spuneai că e vorba de erori, așa? În Matrix, da? Da.
Și cărei cauze s-a datorat această eroare? Poate să ne explice și nouă pe înțelesul nostru? Nu a fost o cauză anume. Mai degrabă mi-arată cum să spun, parcă inerția s-a schimbat, parcă magnetismul s-a schimbat, parcă E vorba de... parcă se reseta energia, parcă se reseta matrixul, parcă mi-arată ca undă ăla de-l facem noi de mai multe culori, nu Cub Rubic? Cub Rubic? Exact. Dar e și influența magnetismului Pământului? De sub mașină s-a întâmplat ceva? Per total mi-arată. Nu e doar o anumită cauză. Combinația unor energii. Da, e ca și când s-a sucit cubul ăsta puțin, știi? Și îmi spune că matrixul când și când se resetează. Exact ca un cub. Adevărul că eu am auzit astfel de situații. Și chiar e o zonă unde se întâmplă asta des, zice. La deal mașinile pornesc singure. Da, pentru că acolo cum să spun, acolo este o îmbinare a două de-alea din cub. Două frecvențe puternice. Din alea din cub, dar peste tot mi-arată că se întâmplă astfel de glitch-uri, dar ochiul nostru nu este capabil să perceapă. Noi doar ne dăm seama câteodată când ne dispar anumite obiecte, dar nu ne dispar. Noi punem un tricou, mi-arată pe pat și îl găsim un șifonier. Dar tu ești ferm convinsă că nu l-ai pus acolo și nu sunt nici elementali sau spirite care să fie mute. Deci forța energiei, pur și simplu. Corect. Ok, deci asta s-a întâmplat. Așa, hai să vedem dacă mai avem puncte. Dacă nu, continuăm. Una din chestiile astea se mai întâmplă la fluctuații foarte puternice de curent. Nu întotdeauna sunt spirite care fac fluctuațiile astea de curent. Câteodată, tot așa, când se sucește cubul ăsta, mi-arată. Bine. Vrea să știe cât este de benefic să lucreze radiestezic pentru alte persoane. 98%. Pentru ea, de ce nu reușește să... Pentru că are așteptări și nu vizualizează rezultatul. Atunci când ar trebui să stea în inimă, să emită emoții, atunci stă mental. Bine. Hai să vedem dacă are de curățat cordoane cu alte persoane. Cu fiica ei zice că după prima sesiune se înțelege bine și că oricum este mult mai bine după prima sesiune și simte schimbare. Dar să vedem pe cordoane dacă mai apare ceva semnificativ, să-și curățe toate cordoanele și cu transgeneraționalul. Nu are nimic de curățat în ceea ce privește cordoane, doar de deconectat, cum ar veni. Să se deconecteze de ele cu acceptare, cu încredere în sufletul și spiritele lor, să transmită informații, să-și caute valorile, capacitățile și să-și cheme spiritul fiecare să se bazeze pe el, să ceară susținere, ajutor și să taie. Le-a smuls și în momentul ăla a venit spiritul ei și i-a dat ochelarii jos de la ochi. Și i-a spus, trebuie să înveți și să accepti că nu poți să deții controlul a tot și toate. Cam toți avem nevoie de informația asta. E ca și când are ochelarii ăia și pune pentru că ea vrea să vadă oamenii într-un anumit fel, chip și mod, după placul ei. Dar totodată îi atrage atenția și îi spune nu-i mai programa, nu mai avea așteptări nebenefice asupra lor, pentru că tu va trebui după aceea să le rezolvi. Având așteptări nebenefice asupra lor, e ca și când te pui în slujba lor să vindeci așteptările alea, să le rezolvi așteptările alea. Tu nu-ți dai seama de chestia asta, dar asta se întâmplă. Uite, mi-am notat odată cândva, mi-am notat ceva interesant. Zice, când am încetat să mă mai gândesc la alții, am început să mă simt mai bine. Să fie oare vorba de egoism? Nu, este începutul trezirii, este primul pas spre eliberare, spre eliberarea mea interioară. Mi-am simțit mintea ușoară și liberă. Atât de simplu.
Asta e libertatea de care vorbeai tu, spune spiritul tău. Da. Atât de simplu, dar atât de greu de înțeles, în general. Bun, mergem mai departe. Hai să chemăm spirit. A mers și la transgenerațional, a curățat? Da, tot. Bun, hai, cheamă spiritul, Liliana, să vedem dacă îl percepi acum. Spune-i să te atingă, spune-i ce vrei tu, inclusiv să îi simți prezența pe corpul fizic și spune-ne dacă percepi. Da, l-am perceput. M-a prins cu tot așa. Bun. Cum te simți, Liliana, acum? E vreo schimbare sau? Nu. N-ai simțit nimic deosebit, înțeleg, nu? Nu, mă simt bine, am o stare bună. S-a lucrat, am simțit mult pe piciorul drept. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei? Da. Ai înțeles, da? Da. Dacă mai ai nelămuriri, neînțelegeri, întrebări, să ne spui. Hai să facem împământare. Acum îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie care cresc, se adâncesc, te unești cu energia pură a pământului, știi lecția, cu iubire și recunoștință și simți puterea și simți echilibrul, te întorci în interiorul tău și te vizualizezi plină de această frecvență, de această lumină binefăcătoare, de încredere, până în centrul capului tău, de acolo un alt fascicol de energie, cauți frecvența sursei pure și a conștiinței universale, la care te aliniezi, îți cauți matricea originală cu toate capacitățile despre care tot vorbim, calitățile, să ți le amintești, te întorci în interiorul tău cu ele și cu această frecvență supremă și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte. În cap. Bun. Să curățăm și casa acum, extindem energia, câmpurile le reglăm, le formăm pentru protecție totală, echilibrat, curățat orice amprentă a trecutului neplăcut. Îi închide un portal și îl sigilează. Și mai șterge amprenta unuia. Curățați și obiectele și spațiul tot, toate amprentele trecutului, toate înregistrările neplăcute, nefolositoare, șterge cu noua vibrație, cu noua frecvență în care este și imprimă energie benefică, de echilibru, de iubire, de acceptare, de armonie totală și permanentă în casa ei și mai are ce mai ai de curățat? Stai că mai ai mașină de curățat? Nu mai știu. Nu. Nu ai de curățat altceva decât casă. Hai să la vedem. birou e mai curăț, să văd un pic. La birou, da. Spațiul meu pe care îl ocup eu. Bun, robinetul abundenței. Nu are nicio problemă cu asta. Bun. Cât la sută s-a recuperat și conștientizare. Stai un pic. Da. Am activat frecvența aia la cap și la șolduri. Lăsăm să lucreze. Ar trebui să simtă. Ce percepi? Da? Unde simți? La cap simt o presiune și un ușor tremur. Și la șolduri. La șold simt căldură.
Va mai fi activă fix o oră din acest moment, frecvența asta. La cap lucrează în continuare. Permite corpului tău să lucreze în ritmul și în timpul în care este necesar pentru vindecare totală, Liliana. Îți propui acum. E important să accepti și să ne spui și câte zile de metabolizare apoi. 4. Bun. Și acceptul de publicare, dacă ne-l dai, Liliana? Dacă considerați că sunt informații utile pentru alte persoane, da. Da, sigur că da. Doar dacă ne dai, accept. Da. Mulțumesc. Amalia, am găsit un alt termen, clinch. O fi același? Este vorba de încleștare a două forțe. O fi vorba despre asta? Spiritul meu a arătat și like, cu toate că el zice glitch. Aha. Așa am auzit, glitch. Bun, probabil că e un alt termen pe care noi nu-l cunoaștem, dar văd că oamenii au găsit un termen pentru forțele astea două, știi? Da, foarte bine. Că mi-a venit acum și zic, hai să mă uit să văd dacă e asemănător. Clinch. Bun, închidem înregistrarea și după aia mai vedem. Da? Mai aveți ceva? Da, nu.